toată lumea este în declin, când oamenii stau pe internet și reușesc să-și downloadeze muzica gratuit. Exact. Uite, în seara asta vreau să... Și ce putem noi să facem cu acești 7.000? Cum putem... Dăm de ei, de luni încolo, dăm de ei. 8.000 de persoane, 7.000 cât sunt. În seara asta vreau să le fac o poză la toate IP-urile. Deci dai un print să-i vedem pe toți. Print screen, îi vedem pe toți, le iau toate IP-urile. Da. De luni merg la procuratură, unde există un departament specializat în piraterie informatică. Acest organism se ocupă cu prinderea infractorilor de pe internet. Deci toate aceste 8.000 de reclamații pe care noi le depunem ar trebui să se ia niște măsuri datorită lor și să fie prinși toți acești 8.000 de utilizatori. Deci toți ar trebui să ajungă la închisoare. Da. Și bineînțeles, conform legii, din câte știu eu, pentru că v-am citit legea, dacă mai țineți minte, în prima emisiune, ar trebui să facă închisoarea de la 3 luni la 6 ani. Foarte bine. Îmi pare foarte bine că se întâmplă acest lucru. Și de săptămâna viitoare ar trebui să începem să și arătăm din acești 8.000 câți au fost prinși. Poate în acest fel și autoritățile competente vor fi mai motivate să ia măsuri și, într-adevăr, să-i vedem pe cei care downloadează muzică gratuit, să-i vedem în închisoare, să-i vedem după gratis. Dragi utilizatori, toți cei care se află pe DC C-Zone, toți care sunt conectați, care au acces la acest hub din București, o să aibă o surpriză foarte plăcută, bineînțeles cu ghilimele de rigoare, de la poliție și, bineînțeles, de la autoritățile competente, pentru că noi v-am spus că nu o să stăm cu mâinile în sân și trebuie să dovedim că așa va fi. Probabil de săptămâna viitoare chiar începem să vedem niște persoane, începem să arătăm câteva dintre persoanele care au fost reținute de către poliție și mă refer, bineînțeles, la cei care intră pe acest hub. Nu e singurul, sunt mai multe, ieșenii mai Volva, sunt mult mai multe, le luăm pe rând. Începem cu ăsta, terminăm cu altul mai mare că ăsta. Apropo de acest lucru, eu deja am început să primesc mesaje cu amenințări, cu moartea, trebuie să vă spun, această inițiativă nu este pornită de către noi. S-au trezit câteva persoane la momentul potrivit și, indiferent dacă voi face eu acest reportaj sau Adi sau oricine altcineva, se va merge mai departe cu această campanie antipiraterie și vă promitem că nu ne oprim până când nu se va renunța la acest program și, bineînțeles, la furatul muzicii de pe internet gratuit. Bun, ce informații ne mai poți da? Ce ne mai poți spune? Ce să-ți mai spun? Despre hub ți-am arătat cum poți copia cu ușurință orice piesă. Așa. Ce te mai interesează? Deci de acum încolo trecem la fapte. Ai văzut în emisiunea trecută că putem afla, deci pentru toți cei care n-au văzut săptămâna trecută, cu ajutorul IP-ului putem să aflăm adresa firmei de internet de unde dumneavoastră sunteți, de unde dumneavoastră vă luați internetul, de unde sunteți abonați și putem ajunge la dumneavoastră la ușă pentru a vedea dacă există muzică furată în calculator. Bineînțeles, din moment ce vă vizualizăm aici, clar nu ne înșelăm. Bun, păi atunci eu zic că am făcut 3 săptămâni, am fost prezenți, am oferit informații. Cei care le-au auzit ar fi trebuit să facă ceva în acest timp. Cei care nu au făcut și nu vor să o facă în continuare vor avea de-a face de acum cu organele competente.